Aș vrea iar anii tinereții și mintea mea de acum. Aș știu ce înseamnă rostul vieții, spre care țel, pe care drum. Aș vrea să am iar înainte toți anii ce-au trecut, să-mi cer n-aducerile aminte, să-mi mugurească alt început. Prin anii 50, împreună cu regretatul scriitor Octav Pancuiaș, ascultam postul de radio România și pe programul acela destul de tern, deodată am auzit o melodie care ne-a făcut să tresărim. Era ceva cu totul neobișnuit. Dorina Drăghici, cred, cânta Marinică, Marinică. După câte știu, această melodie a dumneavoastră, pe care cred că nu o considerați cea mai izbutită melodie a dumneavoastră, a avut totuși un succes deosebit. Vreți să ne povestiți puțin despre acest cântec? Are un istoric absolut de necrezut. În anii 50, dacă ați ascultat, n-ați ascultat-o cântată de Dorina Drăghici încă. Un quartet de domnișoare de la Teatrul de Stradă a venit într-o zi foarte, mă rog, enervat, cel puțin spus, la mine și mi-a spus: dar nu se poate, maestre, noi ce facem aici? Noi prezentăm numai așa pe unul și pe altul, noi vrem să cântăm și noi ceva și nu știu ce. M-am dus acasă unde lucram cu Eugen Mirea și cu Nicușor Constantinescu și le-am spus. Nicușor Constantinescu, grăbit cum era de obicei și foarte afectat de regia spectacolului, spunea: dragă, n-am timp de așa ceva, treaba dumitale, dacă vrei, n-ai decât. Și Marinica. Că a ieșit, nu-i nimic. A fost într-un spectacol de stradă în care s-au mai cântat diverse cântece. Nici nu mai țin minte titlul și nici n-are importanță, dar eu mizam pe acele cântece ca succese, ca șlagăre. Ei bine, a țâșnit Marinică neașteptat, dar mai ales a țâșnit când l-a preluat Dorina Drăghici și într-un concert pe care l-am făcut, nici mai mult, nici mai puțin, la Ateneu Român, și lucru de care mă mândresc și până acum, pentru că au cântat în acel concert niște nume ca, de exemplu, Cornelia Gavrilescu, Ion Dacian, cum se chema soprana, și mare profesoară de canto. Arta Florescu? Arta Florescu, exact. Arta Florescu și încă niște nume și nume. A fost o foarte mare mândrie pentru mine acest concert, dar în el a cântat și Dorina Drăghici, care, bineînțeles, a cântat Marinică. Ei bine, a făcut un succes iar așa, trimițând la plimbare tot restul, și de atunci înainte l-a cântat ani și ani și ani de zile. A făcut un asemenea succes în țările limitrofe, că Marinică devenise tot ce vreți. În Polonia era poștar, în Ungaria era camionagiu, în Uniunea Sovietică era, nu mi-aduc aminte ce, exact, și așa mai departe. Dar culmea că după ani și ani și ani de zile îl întâlnesc pe celebrul nostru violonist Voicu la Sinaia, care vine direct la mine și îmi spune: dom'le, că suntem de prieteni, să știi că te-am înjurat acum vreo 2 săptămâni. Eram la Pekin, Beijing, și am cântat într-o sală cu 5.000 de oameni, cu Mao Zedong în lojă, cu Mao Zedong în lojă, și după un succes teribil cu concertul de Paganini, am cântat bucata mea binecunoscută dimineața după nuntă, un solo de vioară oarecum cu aspect lăutăresc, și a făcut un succes grozav. Și mă trezesc că vine o fetiță pe scenă și îmi dă un bilet pe care îi scrie Marinica. Dom'le, te rog să se închipui că pentru cariera mea era un mare triumf. Asta nu-i nimic. După vreo
20 de ani, povestesc asta odată, nu mi-aduc aminte, într-un interviu sau în ceva așa, și mă trezesc la 12 noaptea cu un telefon care m-a onorat foarte tare. Era domnul Marin Constantin, un muzician pe care îl prețuiesc deosebit, care mi-a spus: de ce să laudă voi cu treaba aia așa de tare? Eu eram cu corul madrigal în Germania la concert și am primit același bilețel. Vă dați seama că este o treabă absolut Domnule Melineanu, bănuită. am găsit consemnat într-o istorie a teatrului despre debutul dumneavoastră. Debutul dumneavoastră într-un spectacol Izbânda 39-40. Sigur. Cu trupa Vlădoian. E într-adevăr, acesta a fost debutul? Fără discuție. Și câți ani aveați? Debutul nu s-a petrecut acolo. Debutul s-a petrecut în iarna acelui an, adică iarna 38-39 la Alhambra. Aveam glorioasa vârstă de 18 ani împliniți. Vasilescu a avut marea amabilitate să mă angajeze la Alhambra ca pianist. N-am învățat pianul nici 5 minute în viața De fapt, mea. ce ați studiat? Vioară. Am făcut conservatorul la Vioară. Nu se poate uita că astă seară am dat premiera de la Munte la Mare și mâine dimineață m-am dus la bacalaureat, unde era puțin profesor și președinte de juriu, cunoscutul istoric Giurescu. Când am auzit, mi s-au tăiat picioarele. Era un om de pretenție de mai pomenite, dar iarăși... De altfel învățam după manualul lui. Manualul lui era manual de liceu. Da, avea un singur defect. Eu am studiat în noaptea aia după premieră până dimineață și n-am ajuns nici măcar la descărcat. Și ați luat bacalaureatul? Mai mult, dacă vreți un amănunt în plus, am luat bacalaureatul cu 9 plus la Giurescu, președinte și profesor de istorie. N-a dat în viața vieții lui nota 10. De ce am luat nota 9 și jumătate? Pentru că am avut noroc când am tras la sorți să citesc pe bilet dovezi de creștinătate la Daco-Romani. Și atunci, cu o nemaipomenită siguranță, am spus: cea mai mare dovadă de creștinătate la Daco-Roman a fost găsirea unui monument pe care scria Sit Tibi Terra Levis, fie sârna ușoară. Giurescu a rămas foarte mirat și impresionat. Dar de unde știți dumneavoastră asta? De la profesorul meu. Vă rog să-l felicitați. Și 9 plus în examen la bacalaureat după premieră. După care a urmat Izbânda Baby. Asta era într-un fel de sucursală. Izbânda 39, de care vorbiți, a fost imediat în continuarea stagiunii de care vorbesc, de la Alhambra. Și acolo au fost și primele bucăți pe scenă. Bucăți scrise de dumneavoastră. Bucăți scrise de mine. 2 bucăți scrise de mine. Cum v-ați simțit în compania unui compozitor de tare lui Ion Vasilescu, despre care, după părerea mea, cum se spune că despre unii scriitori că au ieșit de sub pulpana lui Gogol, mi-aș permite să spun că și dumneavoastră ați ieșit de sub pulpana lui Ion Vasilescu. Nu numai că nu mi-e rușine de treaba asta, m-am lăudat întotdeauna cu asta și vă rog să credeți că n-am uitat niciun moment în viața mea și nu lui vreodată. Vasilescu a fost pentru mine nu numai un profesor, ulterior transformat într-un mare prieten și un mare colaborator, pentru că am lucrat împreună la 10 de spectacole pe urmă. Toată Gioconda și toată viața revuistică am făcut-o alături de Ion Vasilescu. Considerați nedrept că un om la cariera și la vârsta dumneavoastră l-am găsit, eu cel puțin, cam rar în juriile care selectează premii pentru bucăți pentru concursurile de Mamaia, Euroviziune și așa mai departe? Nu sunt un bigot, dar trebuie să vă răspund cu slavă Domnului. Nu mi-a plăcut niciodată această meserie de jurist, pentru că este, în primul rând, foarte subiectivă, în al doilea rând, pentru că
nu poate decât să trăieze nemulțumiri în dreapta și în stânga, de toate felurile, pentru că, după părerea mea, asta comportă o mare răspundere, o foarte mare răspundere. Nu ajunge să-mi placă mie, pardon, rochia domnișoarei cu tare. Am spus rochia în loc de fustă. Dar este foarte important ca un om, când este într-un asemenea post, să-și dea seama că nu discută în numele lui, discută în numele muzicii românești și în numele răspunderii pe care o are pentru muzica românească, nu numai pentru România, dar pentru toată lumea. Cum explicați insuccesele noastre pe plan internațional? De pildă, de 2 ori, nici măcar nu am intrat, nu ca să obținem un premiu la Euroviziune, dar nici măcar în selecția programului de Euroviziune. Bine, aici răspunsul normal ar fi probabil insuficienta gândire și profunzime de gândire la alegerea piesei respective sau interpretului respectiv. Eurovizionul este un fenomen mondial și trebuie să-ți dai seama când alegi un interpret sau o lucrare că ai de-a face cu tot ce există echivalent în lumea asta. Una. Al doilea, este o mare greșeală să consideri că la un asemenea concurs poți să trimiți o copie fragilă, dacă nu chiar proastă, după ceva care este de mult, ca să zic așa, fumat în Occident. Și, după părerea mea, nu s-a mizat niciodată suficient pe o intonație românească care să impună acea lucrare. Și chiar dacă nu ia premiu, măcar să o facă în așa fel cunoscută încât să aducă o contribuție la numele muzicii românești. Pentru că sunteți deținătorul unei cariere cu nenumărate vârfuri, cu nenumărate șlagere care au fost într-adevăr pe buzele tuturor. Ce sfat le-ați dat, și pentru că interviul nostru ar trebui să se încheie, totuși, ce sfat le-ați dat tinerilor compozitori? Sfaturi nu se pot da. După părerea mea, există însă niște argumente care ar pleda pentru o sinceritate în creație, fără să te gândești la modă neapărat și fără să te gândești la o situație de moment, a scrie cât mai sincer, a scrie ce simți, dacă într-adevăr simți ceva. Și mai ales dacă într-adevăr ai ceva de făcut în această carieră de compozitor. Să ne înțelegem, la ora actuală, cine are o clapă automată, cred că implicit e compozitor. Eu am făcut o epigramă, să mă ierte poate unii, vezi pe muzici pus un nume, de te întreb care o fi rostul. Ca și cum și-ar pune un popă în numele pe tatăl nostru. Am început să-mi bătrânesc. Ioana a fost într-adevăr o interpretă peste care nu văd cum s-ar fi putut trece pentru cele 3, din păcate, prea puține romanțe pe care le-am scris. Nu se poate să-i cer florii să râdă când calci peste ea. Nu se poate să-ți stropești drumul vieții cu lacrima mea. Nu se poate. Spune-i că deși mi-a luat tot, îi dau tot ce mai vrea, fiindcă totul nu înseamnă nimic, nici așa. Dar să-mi lași desnădejdea ca ultim popas și să nu fii cu mine în ultimul ceas. Nu se poate, nu te las.